și bine ați venit la Doar de Lectură. Astăzi o să vorbim despre cartea scrisă de Matthew Perry, Friends, iubiri și marele lucru teribil. Ok, Matthew Perry, actorul din Friends, logic. A mai jucat și în altele, a avut un film cu Bruce Willis, Cât îmi dai ca să te împuși, care a avut și o continuare oribilă. A jucat și cu Selma Hayek la un moment dat într-o comedie, mă rog, și un film cu povestea lui Ran, nu mai știu cum îl chema, un profesor. Drăguțe și filmul ăla. Dar bineînțeles că e cunoscut de toți ca actorul din Friends. Și probabil că mulți ți-au auzit de dependențele lui, cum s-a luptat cu ele, iar el ar trebui să mărturisească asta în această carte. E o carte autobiografică. O carte în care ne spune despre copilăria lui, de unde au pornit acele probleme. O carte care ne spune despre primii ani de actorie și cum s-a luptat să intre pe marele ecran și să ajungă în Friends. Succesul care l-a avut, problemele cu dependența de băutură, de pastile, de fumat, cum a scăpat de ele și după ce a terminat asta a mai trăit un an și a murit. Bun. De proprietățile lui, petrecerii, da, cam toate. Cam o carte biografică ar trebui să fie. Bun. Ăsta ar fi sinopsisul, ca să zic. Hai să vă zic un pic despre cam ce aflăm din carte, așa mai pe larg. Aflăm multe lucruri interesante despre cum s-a filmat Friends, despre actorii din Friends, despre cum a filmat diferite filme, cum a obținut rolurile. La un moment dat el a scris ceva scenarii, a scris și o piesă de teatru. Aflăm un pic cum funcționează industria de la Hollywood. Destul de interesant, povestește despre Bruce Willis și faptul că acesta e un actor, cât de bun este, cum funcționează el, că îi plac mult petrecerile, mai ales că tocmai se despărțise de Demi Moore când au filmat ei Cât îmi dai să te împuși. Din platourile de la Friends, cum lucra cu ceilalți, despre fiecare în parte, cum și-au găsit personajul, că Joyce, spre exemplu, la început trebuia să fie un Al Pacino care nu avea succes, dar ulterior și-a transformat personajul în prietenul ăla simpatic și un pic cam prostuț, pe care îl știm noi din serialul Friends, asta după vreo două sezoane. Deci acum ar veni, a primit cel mai slab scris caracter și l-a făcut foarte bun. Care dintre ei a fost foarte bun în ce sezon? Despre el, când a fost el cel mai bine văzut ca actor. Și așa mai departe. Aflăm foarte multe lucruri despre ce înseamnă să fii actor. Aflăm despre alți prieteni de-a lui actori și unele lucruri destul de interesante. Mai ales partea asta din background, ce se întâmplă în spatele camerei și la filmări și așa mai departe. Cum acceptă un proiect și cum îl duci la capăt și destul de multe lucruri interesante. Dar bănuiesc că cei mai mulți sunt interesați despre dependența actorului și aflăm o grămadă. Dependența lui și când a băut prima sticlă de vin. Faptul ce a simțit atunci, faptul că se apucase de băut și că consuma câte o sticlă de vodcă pe seară, că fuma câte, nu știu, parcă 6 pachete de țigări pe zi, ajunsese la un moment dat să ia câte 55 de pastile de oxicotină pe zi, lucruri de acestea. Și cum a încercat să se lase și iar s-a încercat de vreo 60 de ori, zice el, că a fost la dezintoxicare, pentru a scăpa de această dependență, cum îl ținea câteva luni după care iar o lua de la capă și așa mai departe și cum în cele din urmă s-a lăsat. Povestește despre iubirile lui, faptul că a avut relații cu foarte multe femei și nu dorea să aibă o relație stabilă și după o scurtă perioadă le părăsea, că o singură dată a fost părăsit și restul a părăsit de obicei. Bun, asta e sinop, ce se întâmplă? Partea bună, v-am zis, aflăm lucruri despre, cel puțin pe mine ce m-a interesat, despre ce în spatele camerei, cum funcționează un serial de televiziune, cum funcționează un film, cum se filmează, cum se produce și așa mai departe. Program de filmări, pe mine asta m-a interesat, asta mi-a plăcut. Ce mai puțin
fericiți. Și acum o să fac o opinie care probabil nu o să fie foarte multă lume de acord cu mine. Și anume, sincer să fiu, aveam o părere bună despre acest actor până am citit cartea asta și acum mi s-a părut că ca persoană a fost o persoană manipulativă, egoistă, egocentrică, care nu l-a interesat deloc de absolut nimeni decât de propria sa persoană, de propria sa grandoare, lucru care se vede prin scrisul acesta și cum tot timpul se referă la el ca la un superstar, că a jucat în cel mai bun serial din toate timpurile. Cel mai extraordinar, deci constant face asta și sincer devine agasant și v-am spus, eu mi-am schimbat părerea complet despre el, știu că despre morți numai de bine, dar asta e părerea mea. Sincer am fost un pic mai dur când am discutat, i-am spus mai greu de atât, dar o persoană care nu face decât să rănească inimile altor dame care îl iubeau, femei care le-au iubit și din câte spun el au fost sute, unele făcând crize și unele încercând să plângă și să-l implore, să continue relația. Unele din ele încercând să-și găsească vină. Cine știe ce s-a întâmplat cu multe dintre ele, mi s-a părut sub orice critică un personaj oribil. Știi, să faci asta iar și iar și iar și să nu-ți pese de nicio altă persoană decât de tine însuți. Motivul pentru care el spune că părăsea era că era frică să nu fie părăsit și se folosea cumva de această scuză la infinit pentru a părăsi. De fapt, există acolo în carte o poveste despre o prietenă care în momentul în care a intrat la dezintoxicare fiind foarte rău, a renunțat la toată viața ei pentru a veni și a face pe asistenta cu el. De a avea grijă de el, de a-l duce la intoxicare, de a sta cu el, de a veni acasă, de a-l îngriji. În momentul în care își revine, dar exact în momentul în care își revine, îi spune că relația nu merge și că el își dorește să fie și cu alte persoane și că ar fi bine să plece. Deci mi s-a părut oribil pentru o persoană să facă chestia asta, adică să se folosească de ea la nevoie. În momentul în care s-a simțit bine, să-i spună îmi pare rău, la revedere, du-te, că... Și motivul pentru care a făcut asta era pur și simplu pentru că el dorea să se culce cu alte femei. Exact așa spune el, nu spun eu. Deci el a recunoscut asta. Ăsta era principalul motiv. Își dorea să aibă relații intime cu foarte multe femei, deoarece el era un superstar și nu dorea să fie al unei singure femei și ăsta e motivul pentru care a dat papucii. Și asta a făcut-o în repetate rânduri. Motivele astea sunt, mi s-au părut un pic scuze. Părăsesc femei pentru că mama mea nu avea timp de mine. Da, toți am trecut până asta. Mamele noastre au fost ocupate. Dacă suntem un pic mai în vârstă și mamele au lucrat în comunism, păi lucrau și atunci nu se lucra. Se lucra inclusiv sâmbătă. Cei care au prins comunismul știu că oamenii lucrau sâmbătă, doar duminica erau liberi. Nu exista weekend, exista duminica și atât. Și se lucra. Și după Revoluție se lucrau multe ore, de alte 10-12 ore. Deci încoace au venit cu programul de 8 ore, cu weekendul liber, asta se întâmpla mai încoace. Cei mai tineri nu știu. Deci chestia asta existau. Toți am simțit nevoia de a avea un părinte aproape. Mama, tata, mă rog, nu mulți l-am avut, dar asta nu înseamnă că trebuie să avem un caracter sub orice critică. Pur și simplu, bun, asta e, problemele mele, nu trebuie să fac același lucru. Și mi s-a părut că el a găsit doar o scuză. Dependențele, la fel, cumva sunt autocreate, nu i s-au impus. Iarăși a încercat să arunce vina pe diferiți doctori, cum ar fi un dentist la un moment dat, că i-a dat novocaină pentru că a trebuit să implanteze toți dinții din gură. Păi, mi se pare normal să-i dea. Era logic să-i dea, pentru că trebuia să-i facă... Putea să-i spună, domnule, eu am o dependență, nu-mi da nimic. Sau, poate, eu știu, ar fi rezistat. Nu cred, că eu am avut destul de multe lucrări de dentist și știu ce înseamnă durerea de dinți. Dar... Nu știu, și tot arunca vina pe altcineva de fiecare dată. El era curat, dacă îi se întâmpla ceva, brusc se apuca din nou și vina nu era lui, ci a celui sau a motivului pentru care s-a întâmplat asta. Cum ar fi că s-a certat cu un prieten și din cauza asta s-a reapucat de droguri sau de băutură.
Cumva mi s-a părut o persoană care tot timpul își caută scuze. Nu-i vina mea, e vina ta. Nu-i vina mea, e vina lui. Nu-i vina mea, e vina... Deci tot timpul era altcuiva vina. Din cartea asta reiese. La un moment dat, bineînțeles că zice, îmi par rău pentru toate femeile pe care le-am părăsit. Nu-i de ajuns. Nu mi se pare ok să faci, niciodată nu mi s-a părut ok să faci lucruri și după aia să spui că îmi pare rău și totul să fie bine. Lucrurile rămân făcute. Faptul că îți pare rău e doar pentru tine, nu pentru persoana care e greșit. Greșeala rămâne. Nu se îndreaptă dacă tu zici îmi pare rău. Bine și perfect e să nu faci lucruri rău de la început. Să te abții, să te controlezi. Iar dacă îl faci, trebuie să-l echilibrezi. Spunând îmi pare rău, nu-l echilibrezi. Nu știu dacă are sens ce spun eu. Deci eu personal, după ce am terminat de citit cartea, mi s-a părut această persoană că e una din cele mai josnice persoane pe care le-am cunoscut, n-am cunoscut între ghilimele. Și cumva el recunoaște și el chestia asta, cu toate că nu mi se pare de ajuns, dar recunoaște chestiile astea și, sincer să fiu, mi-a schimbat complet părerea despre această persoană, despre acest actor, despre care, sincer, aveam o părere bună, că îmi plăcuse de el în Friends și îmi plăcuse de el și în alte roluri. Deci, dacă nu vreți să vă schimbați părerea despre acest actor, probabil n-ar trebui să citiți cartea. Personal, apropo, nici cartea nu mi s-a părut bine scrisă. Se vede că a apelat la un Ghost Rider și toate sunt așa umflate și nu e limbajul ăla normal care curge. Totul este la extra, totul este super mare, super tare, super... Da, mă rog, am să dau un 7 din 10, sunt un pic indulgent. Aici probabil că ar trebui să... Mă rog. Asta este. Asta fiind zise, până data viitoare vă doresc o zi bună, la revedere și uitați să rămâneți dornici de lectură. Mulțumesc că te-ai uitat la acest clip. Dacă ți-a plăcut ce ai văzut, poți susține link în descriere. Eu, din partea mea, vă urez o zi bună, la revedere, nu uitați să rămâneți dornici de lectură și să vă mai și jucați din când în când.